Suntem de la Edit Media și oferim serviciul Flori pentru tine. Olesea, știm că e ziua ta de naștere, te felicităm, îți dorim multă sănătate și multe, multe bucurii în casa voastră. Am venit pentru că cineva ne-a telefonat și a solicitat o surpriză. Acest coș cu flori, încărcat cu cele mai alese urări de bine, sunt pentru tine. O tortă pentru masa de sărbătoare, o șampanie și o jucărică aveam. Jucărica este pentru fructul iubirii voastre. Și acum și spunem de la cine. Până atunci te întrebăm dacă tu intuiești cine pot fi autorii surprizei. Cred că este mama de la Moscova. Sau poate mă greșesc, nu știu, avem foarte multe rude, neamuri, fiini, surori, frați, nu pot să... Nu știu, să se supere cineva care nu este autorul. Cred că unul din ei este. Sper totuși că e mama. Această surpriză este... Sau poate verișoara de la Moscova. Ludmila, dacă nu mă încurc. Această surpriză este într-adevăr din partea mamei soacre, care vă stimează mult și vă iubește. Și din partea tatălui socru de la Virejeni, care vă cuprind și vă urează numai bine. Ascultați și mesajul care l-am primit de la ei. De ziua ta, noi te cuprindem și îi mulțumim lui Dumnezeu că tu anume ești parte din familia noastră, că anume tu ești cea care dărui continuitate și știe a dărui iubire și căldură. Noi te prețuim mult și ne mândrim cu tine. Îți dorim ca în fiecare zi să ai parte de cer senin, în fiecare noapte de stele și când a cădea vreo stea, dorința pe care o vei pune-o să devină realitate. Intuim care ar fi dorința ta cea mai mare, cu siguranță se va îndeplini. Ne-a spus că și soțul dumneavoastră este peste hotare și părinții oricum regretă mult că nu sunteți astăzi împreună, dar se roagă la Dumnezeu ca să vină acea clipă și să vă simțiți într-adevăr cei mai fericiți și împliniți. Să te simți fericită și împlinită alături de cei dragi, să oferi iubire și să primești în dar cel mai norocos destin al familiei voastre. Sănătate și succes în toate, la mulți ani, scumpa noastră! Acest mesaj este semnat de părinții socri de la Virejeni, Serafim și Ludmila, care este la Moscova. Le spui ceva, Olesea? Da, mulțumesc foarte mult. Într-adevăr, este o surpriză și niște emoții din scris. Îi mulțumesc mamei din suflet că, într-adevăr, și ea este pentru noi o ființă foarte scumpă, dragă, foarte mult o stimăm, o respectăm și mereu îi ducem dorul. O așteptam să vie acasă. Este dor de dânsa. Da, și dacă se poate, astăzi este și ziua lui sora mea, care tot este departe de mine și aș vrea totodată să o felicit și pe dânsa. Să doresc mult sănătate, fericire, zâmbetul să nu-i dispară niciodată și de semne le ducem și ei duc dorul și aștept și pe ei acasă să vină. Olesea, la mulți ani, multă sănătate și cât mai multe bucurii și fie ca să vină cât mai degrabă clipa aceea care să fiți cu toții împreună. La mulți ani! Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrimă pe față, cât de dragă mi-ești tu mie viața. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrimă pe față, cât de dragă mi-ești tu mie viața. Viață când ai fost mai crudă, eu pe tine nu m-am supărat. Chiar dacă aveam privirea udă, am zâmbit și încet m-am ridicat. Viață, soro, ai și tu răbdare, mai încetinește pasul tău. Când mi-a fost mai bine sau mai greu. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrimă pe față, cât de dragă mi-ești tu mie viața. Zi de zi când mă trezesc,
stric cu lacrimă pe față, cât de dragă mi-ești tu.